Bună dimineața, prieteni! Bine v-am găsit la Sinaxarul zilei de 25 august. Astăzi facem pomenirea, aducerea moaștelor Sfântului Apostol Bartolomeu, Sfântul Apostol Tit, Sfântului Cuvios Ion, Carpatiul, Sfinților Mina, Epifanie, Ghenadie, Sfântului Ioan, Arhiepiscopul Constantinopolului, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Tuturor sărbătoriților zilei le urez un sincer și călduros la mulți ani cu sănătate, fericire și multă, multă prosperitate. Iar pe voi, pe toți, vă invit să vă abonați la canalul meu YouTube, Neluța Bunicuța spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici, astfel încât să fiți notificați ori de câte ori voi posta ceva nou care s-ar putea să vă intereseze. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem cu bine și la alte filmări!